Pace și bună seara! Bine ați venit în casa Domnului. Fie ca această după-amiază să fie una binecuvântată pentru sufletele noastre. Îi mulțumim Domnului că în dragostea Lui ne-a ales, ne-a arătat calea, ne-a adus înaintea feței Lui și avem oportunitatea astăzi, în seara aceasta, să ne manifestăm și noi dragostea noastră față de El. El și-a arătat-o și o arată în fiecare zi, cât se poate de clar. Este momentul ca, în mod vizibil, cu toată inima, cu glasurile noastre, cu trupurile noastre, cu mintea noastră, golită de orice altceva, să venim înaintea lui Dumnezeu și să ne arătăm închinarea și dragostea noastră față de El. Pentru că avem un Dumnezeu măreț, avem un Dumnezeu care ne conduce. Este Domnul oștirilor. Este Cel care conduce oștirile cerești și este Cel care își conduce oștirea sa de credincioși. Înaintea Lui stăm și înaintea Lui să ne închinăm. Domnul să ne ajute. Amin. Se face din ce în ce mai multă vâlvă pe tema moștenirilor. Nu știu dacă ați aflat, dar sunt mulți oameni foarte bogați, miliardari, care au promis că nu vor lăsa nimic copiilor lor sau cel mult 1% din avere. Nume precum Bill Gates, Warren Buffett, cei care ați auzit de ei, au spus că 1% rămâne pentru copii și nepoți, restul să se descurce așa cum s-au descurcat și ei. E foarte interesant atunci când ne gândim la moștenirile pe care le putem lăsa noi, pe care le putem transmite noi. Și în Psalmul 78 avem câteva cuvinte pe care le consider de o valoare greu de măsurat. Și cuvântul spune așa: ascultă, poporul meu, învățăturile mele. Luați aminte la cuvintele gurii mele. Deschid gura și vorbesc în pilde, vestesc înțelepciunea vremurilor străvechi. Ce am auzit, ce știm, ce ne-au povestit părinții noștri, nu vom ascunde de copiii lor, ci vom vesti neamului de oameni care va veni laudele Domnului, puterea Lui,
și minunile pe care le-a făcut. El a pus o mărturie în Iacov, a dat o lege în Israel și a poruncit părinților noștri să-și învețe în ea copiii. Ca să fie cunoscută de cei ce vor veni după ei, de copiii care se vor naște și care când se vor face mari să vorbească despre ea copiilor lor. Pentru ca aceștia să-și pună încrederea în Dumnezeu. Să nu uite lucrările lui Dumnezeu. Să păzească poruncile Lui. Iată pe ce pune preț cuvântul lui Dumnezeu. Iată atunci când ne gândim la moștenire sau la a lăsa ceva după noi, la a investi în copiii noștri, în nepoții noștri. Spune cuvântul lui Dumnezeu cuvintele acestea. Lucrările lui Dumnezeu, minunile lui Dumnezeu trebuie să rămână mai departe. Și trebuie să rămână și pilda ca ei, la rândul lor, să o învețe mai departe. Așa arată o moștenire sănătoasă. Așa arată niște relații sănătoase. Așa arată lipsa conflictului dintre generații. Un subiect pe care nu-l abordează nimeni. Se vorbește despre conflict, nu despre lipsa lui. În schimb, cuvântul lui Dumnezeu ne prezintă această perspectivă minunată a unor părinți care își învață copiii, să-și învețe copiii poruncile, legile lui Dumnezeu, minunile lui Dumnezeu, lucrările lui Dumnezeu, puterea lui Dumnezeu, ca ei când vor crește să nu cumva să uite. Și textul continua și spunea, nu cum au făcut părinții lor, care au uitat și care n-au ascultat, ci să fie oameni destoinici. Dumnezeu a lăsat aceste valori despre care astăzi nu mai vorbește nimeni. Niște valori care nu sunt populare. Niște valori pe care nu le va vota nimeni. Niște valori pe care guvernul, organizații non-guvernamentale, organizații non-profit și oricine altcineva, conducători, fie ei chiar și creștini, nu le vor duce mai departe. Dumnezeu le-a încredințat cui? Părinților, bisericii, credincioșilor să le ducă mai departe. Sunt niște valori pe care știm bine și vedem bine că în viitor nu le va mai îmbrățișa nimeni. Și pe care nu le va mai promova nimeni. Dar Dumnezeu ne însărcinează pe noi. Ne lasă pe umerii noștri această responsabilitate. Această responsabilitate și acest privilegiu. Ca cel mai înalt sistem de valori din lume. Ca cea mai minunată comoară și moștenire care poate fi transmisă mai departe. Nestricăcioasă, care nu ruginește, pe care nu o sapă și nu o fură nimeni. Să o duci mai departe tu. Și eu. E un privilegiu și o responsabilitate. Și cuvântul ne poruncește, ne vorbește despre ea. Dacă noi cumva ni se întâmplă să mai uităm, haideți să investim în cei de lângă noi. Astfel încât să strângem rândurile, să fim tot mai mulți. Cei care investim, cei care promovăm, cei care ducem mai departe astfel de valori. Într-o lume în care nimeni nu le va duce. Continuăm să ne închinăm înaintea Lui, să îngenunchem înaintea Lui, conștientizând că nu-i onoare mai mare, nu-i chemare mai mare decât să-L slujim pe El, decât să ne bucurăm înaintea Lui. Noi, asta
speranță, avem o derejde. Nu e mult și vine Domnul iar la noi. Amin. Oh,
avem un program scris, așa că toți cei care sunteți pregătiți și vreți să dați laudă Domnului, considerați-vă înscriși și când ieșiți în față, ăla vă este rândul, cu toată inima, slujim biserica, haideți să lăudăm pe Domnul. Frații mei, să nu fiți mulți învățători, căci știți, căci vom primi o judecată mai aspră. Toți greșim în multe feluri. Dacă nu greșește cineva în vorbire, este un om desăvârșit și poate să-și țină în frâu tot trupul. De pildă, dacă punem cailor frâul în gură ca să ne asculte, le cârmuim tot trupul. Iată și corăbile, cât de mari sunt și măcar că sunt mânate de vânturi iuți, totuși sunt cârmuite de o cârmă foarte mică, după gustul cârmaciului. Tot așa și limba este un mic mădular și se fălește cu lucruri mari. Iată un foc mic. Ce pădure mare aprinde! Limba este și ea un foc. Este o lume de nelegiuiri. Ea este acea dintre mădularele noastre care închiniază tot trupul și aprinde roata vieții când este aprinsă de focul ghienei. Toate soiurile de fiară, de păsări, de târătoare, de viețuitoare, de mare, se îmblânzesc și au fost îmblânzite de neamul omenesc. Dar limba, niciun om nu o poate îmblânzi. Ea este un râu care nu se poate înfrâna. Este plină de o otravă de moarte. Cu ea binecuvântăm pe Domnul și Tatăl nostru și tot cu ea blestemăm pe oameni care sunt făcuți după asemănarea lui Dumnezeu. Din aceeași gură iasă și binecuvântarea și blestemul. Nu trebuie să fie așa, frații mei. Oare din aceeași vână a izvorului țâștește și apă dulce și apă amară? Frații mei, poate oare un smochin să facă măsline sau o viță să facă smochine? Nici apa sărată nu poate să dea apă dulce. Cine dintre voi este înțelept și priceput? Să-și arate prin purtarea lui bună faptele făcute cu blândețea înțelepciunii. Dar dacă aveți în inima voastră pismă amară și un duc de ceartă, să nu vă lăudați și să nu mințiți împotriva adevărului. Înțelepciunea aceasta nu vine de sus, ci este firească, pământească, drăcească. Căci acolo unde este pismă și un duc de ceartă, este tulburare și tot felul de fapte rele. Înțelepciunea care vine de sus este întâi curată, apoi pașnică, blândă, ușor de înduplecat, plină de îndurare și de roduri bune, nefățarnică, fără părtinire. Și roada neprihănirii este turnată în pace pentru cei ce fac pace. Amin. Amin. Vă salut cu respect. Îmi pare bine să fiu împreună cu dumneavoastră acum și aici. Aș dori să vă recit o poezie care mi-e place foarte mult. A fost compusă de străbunicul meu, care la rândul lui a fost un creștin neoprotestant, care l-a iubit pe Dumnezeu și l-a slujit
din toată inima. Înainte de a o recita, aș dori să vă citesc 3 versete din 1 Ioan. Primul verset este cel din capitolul 3, cu versetul 16. 1 Ioan 3 cu 16. Noi am cunoscut dragostea Lui prin aceea că El și-a dat viața pentru noi. Și noi, deci, trebuie să ne dăm viața pentru frați. Apoi, capitolul 4, cu 7 și 8. Prea iubiților, să ne iubim unii pe alții, căci dragostea este de la Dumnezeu. Și oricine iubește este născut din Dumnezeu și cunoaște pe Dumnezeu. Cine nu iubește, n-a cunoscut pe Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este dragoste. Amin. Această poezie se numește Fiul cel pierdut și, din câte știți, această pildă prezintă în mod deosebit iubirea divină. Și m-aș bucura să păstrăm în minte aceste versete întotdeauna, că sunt foarte importante. Un părinte de pe vremuri avea 2 fii, pilda spune. Cel mai tânăr, fiind dornic să se treacă de minune, a cerut al său părinte să-i dea partea lui de avere, pentru a împlini de grabă tot ce inima îi va cere. Fără a sta prea mult pe gânduri, tatăl le împărțea averea. Și după puține zile, cel mai mic grăbi plecarea. Drumul lui cel lung îl duse într-o țară îndepărtată, unde își cheltui toți banii printr-o viață desfrânată. După ce a risipit totul, a venit în acea țară foamete atât de mare că l-ajunse lipsa mare. Dar pentru a nu duce lipsă sau de moarte, a fi răpus de un locuitor al țării să se lipească, s-a dus. Singur, în țară străină, se văzu la porci deodată. Mândru tânăr de-atât dată la casa părintească. Și acolo, în câmp, cu porcii, unde amarul rodea foamea, în zadar tăta prin glie roșcovele toată vremea. Gol, lipsit și rost de foame, stând la porci, își veni în fire. Când își aminti odată cât de multă fericire este în casa părintească, unde cel mai mic argat are pâine, are haine și un trai îmbelșugat. Mă voi duce la meu tată, zise el, și îi voi spune că am greșit și vrednic nu sunt să mai port al său bun nume. Mulțumit aș fi deci dacă în iubirea lui cea multă, nu ca fiu să mă primească, ci ca rob care ascultă. Luând astfel hotărârea, fiul ce pierdut se duse ca să pună în aplicare planul ce făcuse. De departe fiind încă, de fiu îi se făcu milă, că se întorcea acasă cu inimă umilă. Tatăl alergă înainte și în marea sa iubire, într-o caldă îmbrățișare, strânse fiul cu grăbire. Copleșit de-a sa iubire tatălui, nu i-a putut spune decât că a greșit și vrednic nu mai este de-al său mâine. Aduceți de grabă haina, cea mai bună, și inelul, pregătiți încălțămintea, pregătiți dar și vițelul, să ne veselim cu toții, zise tatăl mult mișcat. Căci al meu fiu cel mai tânăr
mort a fost, dar a înviat. Și în casa părintească veselia s-a întețit, pentru că pierdut fusese acest fiu și a fost găsit. Fiul cel pierdut se pare că ar fi cine știe unde. Că ar fi poate numai în pildă sau că n-ar fi chiar niciunde. De aceea, gândind astfel, mulți, citind întâmplarea, nu înțeleg că asta pildă cuprinde toată suflarea. Fiul cel pierdut de care pilda Domnului vorbește este orice suflet care pe acest pământ trăiește. Și în care lui în viață, fiecare om din lume, eu și tu, da, noi cu toții, ne găsim orice s-ar spune, dar întreb. Pe această cale, unde te afli tu acum? Ești la început de cale? Sau la ce sfârșit de drum? Poate își cere acum averea Domnului dacă trece în viață, poate că ai plecat de acum către țara cea măreață, către care vraja lumii te-a atras atât de tare, încât părăsiși pe Tatăl, fără nicio remușcare. Poate că în clipa aceasta toată averea ta s-a dus și te afli în câmp cu porci, trist, lipsit, pe gânduri pus. Simți tu oare depărtare de tine și al tău Tată care te dorește într-una și care mereu te cată, vrând ca iarăși să te vadă în casa Lui cea părintească, pentru ca întreaga fire astfel să veselească. Bine ar fi de a fi pe cale către al tău Părinte Bun, care în marea sa iubire ți-a ieșit îndată în drum și în loc de aspră mustrare pentru nedemna-ți purtare, dar să piept te-ar strânge gramnic într-o cale de îmbrățișare. Tu, deși pornit în lume și trăind în greu păcat, Tatăl tău te așteaptă într-una să te întorci de unde ai plecat. Dacă deci regreți în suflet tot trecutul și revii, Tatăl te primește sigur, nu între slugi, ci între fii. Vino deci și lasă lumea, pofta ochilor o lasă. Toate acestea trec ca fumul. Lasă-le și vino acasă. Vin la casa părintească. Vin la Tatăl, chiar acum, căci El pregătit la ție tot ce are în cer mai bun. Aceasta a fost poezia. Amin. Știm că, din nefericire, Fiul cel Mare nu s-a bucurat când s-a întors fratele lui acasă. Dar Tatăl s-a bucurat. Ce părere aveți? Fiul cel Mare era gata să-și dea viața pentru fratele lui? Cred că noi, ca și creștini, avem nevoie în fiecare zi să arătăm această iubire pe care a avut-o Tatăl Fiul ei risipitor. Și să nu fim ca Fiul cel Mare, ci, așa cum am citit, să primim iubirea divină în vieția noastră, să o înțelegem și astfel să fim gata să ne dăm chiar și viața pentru frații noștri. Eu cred că și pentru surori, nu mai pentru frați. Eu cred că, într-adevăr, Creatorul lumilor vrea ca să ne dea această putere. Și m-aș bucura că toți cei care suntem aici să o primim zilnic. Amin. Amin. Poezia care am spus a fost pusă înainte, nu se potrivea mai bine. Așa este Duhul lui Dumnezeu, totdeauna le face, este ordine și disciplină și El conduce lucrurile în așa fel încât să rămânem. Ordinea omenească nu se compară cu ordinea lui Dumnezeu. Vreau să cântăm cântarea Când vrei să vii.
vrei să întorci, când vrei să vii la Dumnezeu, când vrei să întorci din calea rea, de ce tot mai amâi mereu? Vrei să vii, când vrei să întorci, când vrei să vii la Dumnezeu, când vrei să întorci din calea rea,
Cred că Duhul lui Dumnezeu vrea să ne învețe ceva astăzi cu fiul risipitor. Că la fel m-am gândit și eu la aceeași poezie. Un cer fierbinte, fără de culoare, îmbrățișa pustiul ars de soare. Cu chip aprins, cu haine străințuite, prin spinii frânți de vânt și de copite, prin nori de praf, prin mirosul de cloacă, groneau porcarii slujba să-și o facă. Dar printre toți, mai copleșit de chin, era un tânăr. Un sărman străin plecat de la părinți cu averea în brâu. Cheltuise în cârcium și în desfrâu și-o risipise pungă după pungă, crezând că mii de ani o se ajungă. Și acum în zdrențe, muribund aproape, el nu avea pe nimeni să-l scape. Doar Maria, cu împărăția-i sumbră, de taină, de tăcere și de umbră. În zare, pe sub crești de eucalipt, venea o caravană din Egipt. Un negustor bătrân, rămas de rânduri, venea încet lângă cămila lui pe gânduri. Porcarul îl privi și dintr-o dată fugi spre el prin arșița turbată. Ai milă, domnul meu, un strop de apă, sunt grav bolnav și nimeni nu mă scapă. Poate și dumneata-i un fecior. Și s-a oprit bătrânul călător, iar tânărul cu ruptele veșminte se prăbuși în pulberea fierbinte. Bătrânul scoase, dintr-un snop de stuf, într-o garafă apă din burduf. Apoi veni, se aplecă în țărână și îl ridică pe flăcăun sus cu o mână. Îl ridică, dar el părea ca mort. Privi bătrânul straniul său port. Un strai de zdrențe care altădată fuseseră o mantie bogată. Pe umeri, după urmece numind, purtase lanț de aur și argint. Și fața lui, dar cum? E cu putință și cu un freamăt în întreaga lui ființă, bătrânul se opri crezând că-i vis. Dar ochii celui tânăr s-au deschis. De necrezut, pe Domnul viu, văd bine sau visez, dar eu te știu. Nu mă înșală ochiul meu, bătrân. Tu ești un fiu al marelui stăpân, stăpân din plaiul cel înalt, cum eu nevrednic. N-am cunoscut pe nimeni niciodată. De știi cum te așteaptă, cum îl doare. De ce să mori când poți să ceri iertare? Să rătăcești cu turmele de porci când poți în fericire să te întorci. Dar hai, dă-mi brațul, tatăl tău te așteaptă. Ascultă-mi, dar povața-mă înțeleaptă, ridică-te. Hai cu mine. Nu. Sări flăcăun sus și dispăru printre tufișuri dincolo de turmă. Întoarce-te, mai auzi din urmă, întoarce-te cât nu e prea târziu. Și glasul tot mai sună în pustiu. Când undeva, ca o ciudată veste, se auzea noianul dintre creste, acea împărăție veșnic sumbră. De taină, de tăcere și de umbră, porcarul alungit printre șopârle privea cum valul alungit se asvârle, lovind în lespezile de șăratic. Necontenit, clocotitor, sălbatic, ca în ziduri de cetăți o catapultă. Și acum, cu pleoapele închise, el ascultă în mugetul ciudat ca un descântec. Cel cântă în joc de spume vârcolacii, nici roșcovele n-ai, cum au godacii. Aruncă-te, aici avem de toate și râd și cântă apele înspumate. Dar parcă iar aude pe bătrân, tu ești un fiu al marelui stăpân. E poate vântul, dar din nou deodată, și când sub ceruri ai cui spune tată, zadarnic, am căzut prea mult, prea rău, și când e fără seamă în tatăl tău, zadarnic, se târâ către vâltoare. De ce să mori când poți să ceri iertare? Se înălță pe stânci, pe neașteptate, și auzi un glas de tată. Mă duc la el, doar oricum. Mie, tată, mă duc să-i spun departe, într-un ungher, că am greșit față de cer, față de el, că am fost nesocotit, nebun, neghiop, și-l rog să mă primească rob. Pe maluri, printre lanuri și livezi, printre câmpii cu turme și cirezi, în zor de cristaline transparențe, venea un tinerel plângând în strânțe. Venea privind în jurul său mirat, căci toate le-a știut.
dar le-a uitat. Cărări de plai și margini de zăvoi se păreau acum atât de noi. Măslin și rodii gata să înflorească și sus acolo casa părintească. Și când privi în fața lui deodată, aleargă, tata către el aleargă. Ah, inima în piept e parcă gata să se spargă. Copilul meu. Și s-a oprit acum. S-au sărutat și au plâns acolo în drum. Sunt vinovat față de cer, față de tine. Aduceți iute haina cu rubine. Să fiu copilul tău nu se mai poate. Puneți-mi un inel cu nestemate. Chiar să fiu sluga ta. E un har prea mare. Tăieți vițelul cel de sărbătoare. Primește-mă ca rob de acum înainte. Puneți-i cea mai bună încălțăminte. Cum, tată, pot să cred că m-ai iertat? Ai fost pierdut, dar astăzi te-am aflat. Prietene, aleargă, aleargă în zări, aleargă, sunt multe bucurii în lumea largă. Dar când le guști pe toate rând pe rând, rămâi mai însetat și mai flămând. Ferice de acel ce în ceasul greu își amintește că există Dumnezeu. Dar mai ferice de acela ce deodată a înțeles că Dumnezeu e Tată. Amin. Amin. 100 de oi am pășunat, una din ele s-a străinat într-o pădure foarte deasă. Oaia mică nu se mai află. Voi merge și o voi căuta prin munți și prin toată pădurea și fie calea oricât de grea, în urmă aduc eu oaia mea. Aici o pun pe umărul meu, zdrobită și chinuită rău, ranele ei le voi vindeca, nu e în lume iubirea așa. Ranele ei le voi vindeca, nu e în lume iubirea așa. Amin. Pe acest pământ, Iisuse, ești un dar și un străin, iar durerile nespuse mă apasă pe deplin, mă apasă pe deplin. Nimeni în afară de tine, Iisuse, nu mă poate izbăvi. Nimeni în afară de tine, Iisuse, nu mă poate liniști. Doamne, când ești lângă mine, nu-i nimic mai frumos. Eu mă rog mereu la tine și-mi faci viața cu folos, să-mi faci viața cu folos. Nimeni în afară de tine, Iisuse, nu mă poate izbăvi. Nimeni în afară de tine, Iisuse, nu mă poate liniști. Ce frumos